Reactorul 5 de la Cernobâl era destinat să fie un reactor de tip RBMK, similar cu celelalte 4 reactoare care operau deja în centrală. RBMK, care înseamnă Reactor Bolshoi Mощности Kanalny, este un reactor nuclear cu tuburi de presiune și moderare cu grafit, utilizat în special în Uniunea Sovietică. În timp ce acest reactor era eficient din punct de vedere al costurilor și relativ simplu de construit, avea și deficiențe semnificative în ceea ce privește siguranța, așa cum a demonstrat și dezastrul de la reactorul 4. Reactorul 5 urma să beneficieze de mai multe îmbunătățiri tehnologice și măsuri de siguranță suplimentare. Una din principalele îmbunătățiri plănuite era introducerea unui sistem avansat și automatizat de control și protecție. Acest sistem era menit să monitorizeze și să regleze reacțiile nucleare în mod continuu, reducând riscul de supraîncălzire și alte defecțiuni critice. În plus, inginerii plănuiau să instaleze un sistem de răcire de urgență mai eficient. După accidentul de la reactorul 4, s-a înțeles cât de vital este un sistem de răcire care poate funcționa chiar și în condiții extreme. Reactorul 5 ar fi avut rezervoare suplimentare de apă și pompe de rezervă, asigurând în felul ăsta o răcire continuă în caz de urgență.